Mami, stai trezit. Da? Vrei să jeta? Gata, că faci pisul pe tine. Gata. Vrei la tata? Gata. Gata. Hai cu iutul, gata. Gata. Haide. Cred că nu-i gata. Ce-i puiuț? Ce-i puiuț? Te-ai trezit, măi, frumușel. Suzita, dar tu cât bei? Tu cât bei? Mai. Mai. Frumos. Gata. Așa. Punem să dormi. Prea mă uitam de. O fac să pișu pe mine.